Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Astăzi voi continua să vă prezint momente din discuția despre limitele puterii statului de drept, avută cu un grup de tineri deținuți încarcerați în penitenciarul Gherla. Unul dintre tinerii încarcerați, vădit interesat de tema pusă în dezbatere, m-a întrebat: Domnule profesor, eu, ca simplu cetățean, cum pot să-mi apăr libertățile și drepturile în fața abuzurilor unei majorități cu puteri discreționare aleasă prin vot? Dragii mei, individul, ajutat de societatea civilă, are de apărat normalitatea unei vieți care este expusă în permanentă excesului de control și unor posibile abuzuri ale autorităților, fie printr-o atitudine dură, fie sub masca unor legi care deteriorează condițiile de manifestare a libertății individuale și a drepturilor cetățenești fundamentale. În acest sens, câștigătorii alegerilor parlamentare ar trebui să înțeleagă că implementarea programului lor de guvernare nu poate fi înfăptuită după principiul scopul scuză mijloacele, dacă aduce prejudicii asupra libertăților individuale și colective sau pune în pericol principiul separației și echilibrului puterilor în stat. Pentru limitarea abuzurilor unei majorități alese, este normal ca individul să fie preocupat de limitele puterii politice, dar el trebuie să acționeze în mod pașnic, făcând opoziție prin mijloace legale pe care le are la dispoziție, adică prin justiție, presă, radio, televiziune, rețele de socializare, manifestații, meeting-uri, grevă, ONG-uri, activitate într-un partid politic ce promovează valorile democrației, exercitarea dreptului de vot și altele. Mi-aduc aminte cu mare plăcere de atitudinea matură a unui tânăr care a intervenit în dezbatere. Iată ce a spus: Domnule profesor, în calitate de persoane condamnate pentru diverse infracțiuni, prin care am încălcat legile statului de drept, drepturile și libertățile altora, valorile morale, și l-am supărat și pe Dumnezeu, cred că suntem ultimii care avem dreptul să tragem la răspundere pe cineva. Dar eu vă asigur că sunt foarte multe persoane ignorante, aflate în libertate, lipsite de responsabilitate și de demnitate, pe care nu le interesează pe ce lume trăiesc. Indivizii ăștia trăiesc din mila celorlalți, sfidând normele sociale și normele bunului simț. Dragii mei, indivizii care preferă să cerșească în loc să muncească se cred probabil liberi să trăiască din munca altora. Filozoful Emil Cioran povestește în jurnalul său, care abordează viața sa dintre anii 1957-1965, despre un cerșetor din Paris, care dormea sub cerul liber, dar se declara liber în ultimul grad. A renunța la demnitatea umană pentru a deveni un cerșetor înseamnă, cred, a renunța și la responsabilitățile sociale. Ce fel de libertate este aceea, dragii mei, fără demnitate și fără responsabilitate? Mulți preferă să-și piardă viața decât să-și piardă demnitatea. Iar alții se ridică la luptă pentru libertate, riscându-și viața ca să nu ajungă cerșetori. Domnule profesor, oare cum ar arăta o societate în care jumătate dintre oameni ar trăi fără muncă, cerșind de la ceilalți, care muncesc din greu pentru ei, pentru familie și societate? Eu pot să vă adresez această întrebare pentru că înainte de arestare, mi-a spus tânărul, am muncit cu pasiune într-un atelier mecanic. Am avut alte păcate, dar n-am fost certat niciodată cu munca.
Tânărul acesta era condamnat pentru conducerea unui autoturism sub influența alcoolului. Dragii mei, există mulți indivizi care nu fac nimic util, care au timp să stea gură cască pe stradă, care cerșesc, deși ar putea munci. Unii sugerează că au diferite dizabilități, cer bani pentru pâine, apoi coboară în taverne și consumă alcool sau îi îmbogățesc pe cei care le asigură protecție. Mii de asemenea indivizi găsești în marile orașe, iar mai nou se formează și la sate o pătură de proletari care nu muncesc, oameni fără scop și idealuri serioase, care își neglijează familiile, își petrec ziua în crâșmă sau în cafenele, fac copii mulți pentru a primi bani de la stat să-i crească, primesc ajutor social, dar consumă banii pe alcool. Trăiesc ca niște trântori, pe banii contribuabililor, muncitori și cinstiți. Dacă statul continuă să îi întrețină pe acești oameni prin ajutoare sociale, deși sunt apți de muncă, sarcina efortului financiar va fi din ce în ce mai greu de suportat pentru societate și pentru contribuabilii onești. Domnule profesor, cerșetori au fost, există și vor exista în toată lumea. Nu e ușor să reduci la zero cerșetoria, a decretat sec unul dintre participanții la dezbatere. Da, dragii mei, cerșetoria este asemenea mucegaiului și a cuprins toate țările și veacurile istoriei. În vremea antichității, filozoful Socrate își făcea plimbarea însoțit de câțiva discipoli. La colțul unei străzi, un cercetor tânăr, bun de muncă, nu se mai oprea din laudă și închinare înaintea unui trecător, un om simplu, care i-a oferit 2 bănuți câștigați cu trudă. Întrebat ce crede despre tânărul trândav care cerșea, Socrate a răspuns că asemenea indivizi ar trebui obligați să muncească. Ar fi mult mai bine pentru ei să învețe a nu se mulțumi doar să-i laude pe oamenii de bine, ci să le urmeze exemplul, a spus filozoful Socrate. O comunitate care respectă valoarea umană nu poate privi îngăduitoare la oamenii care nu vor să muncească, la cei care își pierd zilele și nopțile prin crâșme sau preferă traiul parazitar prin cerșit, ignorând moralitatea. Indivizii decăzuți din cauza propriilor vicii nu trebuie tolerați, ci ajutați să devină utili familiei și societății lor. Învățați să trăiască prin muncă, onestitate, respect pentru lege și pentru semeni, pentru valorile morale divine, să nu fie încurajat să trândăvească. Un stat de drept trebuie să aibă programe speciale împreună cu societatea civilă și organizațiile religioase pentru a organiza și sprijini procesul de educație și integrare socială a tuturor persoanelor din comunități. Individul trebuie învățat să acorde respectul cuvenit statului, adică cezarului și lui Dumnezeu. Dragii mei, încheiem aici întâlnirea noastră de astăzi, dar vă aștept și săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Să vorbim despre modalitățile de adaptare socială a individului la regulile statului de drept. Mulțumesc pentru atenția acordată!